Peste 10-15 ani, nimeni nu-l va întreba pe copilul tău ce note a avut la școală, dar modul în care învață acum, cum să-și gestioneze emoțiile, cum să se exprime clar, cu siguranță și relevanță, sau să se integreze într-un grup, se va vedea în modul cum își va alege prietenii și partenerii, cum va relaționa cu ei, pentru că doar un copil, sigur pe el, poate construi relații sănătoase, fără să se teamă și fără dependențe. Felul în care își va asuma deciziile, pentru că un copil care știe să se autoregleze nu fuge de greșeli, ci învață din ele. Curajul de a vorbi și de a fi auzit. Pentru că doar cine a simțit apartenență și validare timpurii îndrăznește să-și păstreze vocea calmă, puternică, clară în fața oricui. Prin plăcerea de a învăța, pentru că teama de note nu motivează, ci bucuria de a-și folosi mintea și emoțiile în atingerea rezultatelor dorite. Exact asta facem la cursul transformator și construim fundația pe care se dezvoltă un adult cu încredere de sine sănătoasă și echilibrată, fără însă a o transforma în aroganță. Nu prin presiune, ci prin exerciții sau jocuri care arată copilului că are valoare chiar și atunci când greșește, prin momente care îl învață să coopereze fără să renunțe la propria voce, prin oglindirea atentă în cadrul unei comunități care îi dă curaj să se exprime emoțiile fără teama de a fi judecat, și fac lucrurile acestea de 17 ani, timp în care am ajutat sute de copii să-și dezvolte abilitățile naturale și să-și găsească echilibrul interior. Dacă vrei să afli mai multe, intră pe site-ul nostru pentru a vedea oferta sau programează o ședință gratuită de consultanță telefonică pentru a afla dacă BioClub este potrivit pentru copilul tău.